În timpul postului, cea mai populară mâncare cred că este cea de cartofi. Este simplă, ușor de gătit, ține de foame. Rețeta pe care vi-o prezint eu astăzi nu este foarte diferită față de ceea ce știți deja. Are doar câteva mici secrete care o fac mai gustoasă. Să vedem ce ne trebuie pentru ea. ...5-600 de grame de cartofi, o ceapă mare, adică cam 120 de grame, ardei gras verde și roșu, tot aproximativ 120 de grame, sare, o linguriță de boia dulce, o linguriță rasă de piper, 160 de grame de suc de roșii concentrat, 2-3 linguri de ulei și puțin pătrunjel tocat. Mai întâi ne pregătim legumele. Nu trebuie neapărat să folosiți ceapă dintre aceasta cu hăinuța albă, puteți folosi orice ceapă uscată aveți în casă. Dacă este încolțită, eu de obicei scot lăstarii verzi din mijloc pentru că uneori pot fi amari, dar nu este obligatoriu, se poate folosi și ca atare. Ceapa se poate tăia cât de mărunt sau cât de mare vreți. În privința cartofilor, iarăși puteți folosi de oricare aveți în casă. Îi faceți bucățele potrivite. Trebuie să menționez că se pot tăia chiar ceva mai mici, pentru că așa absorb mai bine sarea și condimentele, ceea ce îi face mai gustoși. Dar se și sfărâmă mai repede și nu mai arată așa frumos în mâncare. Ardeiul gras este primul secret al acestei tocănițe. Cel verde în special este important și dă un gust foarte bun. Nu folosesc tot ardeiul pe care l-ați văzut la ingrediente, ci doar ceva mai mult de jumătate, adică vreo 120 de grame. Mai este important și ce n-am pus, morcov. Puteți pune dacă sunteți mare fan morcov, dar altfel mi se pare că nu face niciun favor acestei mâncări. Folosiți pentru gătire orice vas aveți, de preferat mai întins, ca să amestecați lesne și să evitați fărâmarea excesivă a cartofilor. Când vasul s-a încins, adăugați aproximativ 3-4 linguri de ulei și puneți ceapa. Căliți 2-3 minute până ce se înmoaie, apoi adăugați ardeiul, care mai trebuie și el călit 1 minut-2. Astfel își va lăsa mai mult gust. Puneți apoi cartofii și aproximativ 600 ml de apă. Acoperiți cu un capac, pus așa mai într-o rână și lăsați să fiarbă până ce cartofii sunt bine pătrunși. De-abia când cartofii sunt fierți, adăugați și sucul concentrat de roșii. Roșiile nu se pun de la început, deoarece ele formează un mediu acid, iar cartofii fierți în mediu acid rămân tari. Și iată un alt secret important, o linguriță de boia dulce. În mâncărurile cu sos de roșii, boia dulce are efectul monoglutamatului de sodiu, doar că este 100% naturală. Trebuie să mai adăugăm și o linguriță rasă de piper. Dacă nu mâncați piperat, puneți jumătate de linguriță rasă, dar nu-l omiteți complet. De ce? Pentru că atunci când mâncarea pișcă puțin la limbă, papilele gustative sunt stimulate, iar percepția este de gustos. Lăsați mâncarea descoperită să fiarbă cu focul mare 5 minute, ca sosul să scadă. Serviți tocănița caldă, presărată cu pătrunjel verde tocat. Din rețeta de față obțineți cam 2-3 porții. Puteți dubla cantitățile dacă doriți, dar de obicei rețetele din cartofi sunt mai bune proaspăt făcute. Încercați și rețeta de mâncare de fasole de post, unde combinația de boia dulce și piper joacă din nou un rol gustos. Pupici și numai bine, dragii mei! Să aveți poftă!